vină niște oameni răi după tine, cine o să te apere? Eu o să te apăr, frățioare. Dar, dacă oamenii răi vin după mine și după Gâdea, cine o să ne apere? Nu suntem singuri. Este o plimbare împotriva abuzurilor. Sunt un cetățean care crede că mai trăiește încă într-o țară liberă. Tot poporul va fi cu Antena 3. Poporul a decis, Băsescu e demis. Cred că este cea mai frumoasă plimbare din viața mea. România din teren. Uite, uite România din teren. Mai mult. Ieși afară, joacă ordinară! Ieși afară, joacă ordinară! Este partea sufletului lui Laurențiu Ghenoi. De asta suntem aici, să arătăm că existăm. Deranjează pe cineva? Nu. Suntem asaltați de oameni care spun că ne susțin. E cu noi. Vă mulțumim! Ceea ce s-a întâmplat cu această confiscare a sediului Antena 3, pentru noi a fost ceva ce a trecut orice fel de limită și noi am decis astăzi să ne plimbăm în jurul Palatului Cotroceni. Se pare că nu suntem singuri și mulți oameni vor să se plimbe. Ce se întâmplă astăzi aici este un fenomen și dacă cei care au responsabilitate în această țară nu înțeleg despre ce este vorba, înseamnă că se află într-o mare eroare. Cred că președintele României, încă în funcție, trebuie să înțeleagă că trebuie să înceteze cu abuzurile, că trebuie să înceteze cu modul acesta absolut abject de a se comporta cu oamenii, că este imposibil să rămâi într-o funcție în momentul în care nimeni nu te mai vrea. Și cred că ceea ce se întâmplă în acest moment, împotriva unui post de televiziune, împotriva celui mai crezut și celui mai urmărit post de televiziune, este inacceptabil. Iar reacția oamenilor este pe măsură. Este o solidaritate uriașă și sunt foarte mândru astăzi, pentru că ceea ce se întâmplă, această solidaritate nu este doar în ceea ce mă privește sau în ceea ce ne privește. Oamenii aceștia se regăsesc în ceea ce spunem noi și de fapt Antena 3 nu e vorba de un grup de jurnaliști rebeli
care vor să lupte împotriva sistemului Traian Băsescu, ci e vorba de toți acești oameni și alte multe milioane care se află la ora aceasta din diverse motive în fața televizorilor sau în casele lor, sau în vacanță. Urmează și alte plimbări? Dacă abuzurile nu încetează, urmează și alte plimbări, organizate de data asta. O luăm încoace o luăm. Nu am organizat niciun fel de eveniment. Eu doar am anunțat că voi veni să mă plimb în jurul Palatului Cotroceni. Asta e o plimbare! De duminică! Cred că se observă, este vorba despre o justiție care, în opinia mea, execută ordine și execută și oameni. Este probabil dorința multor oameni care plimba și cu această ocazie a unei plimbări să exprime niște lucruri. Confiscarea e în mod clar de la domnul Băsescu Traian și de la doamna Kövesi, iar spălarea de creier, din păcate, o descoperim des. O descoperim des și la destul de mulți oameni în momentul ăsta, pentru că văd încă există oameni care jubilează pentru ceea ce s-a întâmplat zilele acestea, pentru ceea ce s-a întâmplat împotriva Antenei 3, pentru ceea ce se comite împotriva libertății în general. Pentru că sigur că acum e vorba despre noi, acum e vorba despre un abuz groaznic împotriva Antenei 3, dar din păcate e o serie lungă care are multe precedente și din păcate pare să aibă și o continuare. Sau mai multe continuări și continuările acestea pot atinge oricând pe oricine. Și de data asta se pare că oamenii care au ieșit să se plimbe au ieșit și cu gândul ăsta. Oamenii încep să înțeleagă că e despre ei. Este emoționant și le mulțumesc tuturor celor care au venit să... Mulțumesc mult! Le mulțumesc celor care au venit până aici. Un efort și fizic, pentru mulți dintre ei un efort și financiar, că au venit din provincie. N-am cuvinte să le mulțumesc. N-am cuvinte. Foarte multă lume și mă bucur foarte mult că e așa. Tot poporul va fi cu Antena 3. Bună seara, doamnelor și domnilor! Antena 3 e aici și pretutindeni în casele dumneavoastră și mai ales în sufletele dumneavoastră. Sunt imagini care datează de ieri, dar ele nu sunt de ieri, sunt de mult, sunt din totdeauna și pentru totdeauna, pentru că ceea ce s-a întâmplat ieri nu este doar un eveniment de o zi sau de o oră sau de 2 ore. Este o stare de spirit pe care ați regăsit-o acolo, în jurul Palatului Cotroceni. O știați, o cunoșteați probabil fiecare dintre dumneavoastră, citind forumurile, citind toate postările pe care le puteți găsi și le-ați găsit de-a lungul timpului în legătură cu ceea ce se întâmplă aici, la Antena 3, zi de zi, oră de oră. Ei bine, această stare de spirit a avut forma ei concretă în plimbarea de ieri. Și probabil va mai avea alte forme concrete de aici încolo, pentru că, așa cum spunea Mihai Gâdea în imaginile pe care le-ați văzut mai devreme, dacă abuzurile nu vor continua, reacția n-are cum să înceteze. Și, din păcate, abuzurile se pare că vor continua. Abuzurile vor continua pentru că astăzi n-am mai așteptat. Doamna Laura Codruța Kövesi, șefa DNA, a apărut public pentru a amenința pe toți aceia care nu s-ar grăbi să execute confiscarea sediilor noastre, că vor avea dosare penale. Într-o țară în care liderii și-au pierdut de mult busola, într-o țară în care liderii sunt goi pe dinăuntru, cei mai mulți dintre ei, nu toți, într-o țară în care de 10 ani de zile figura tot mai hidoasă a acestui regim se arată, pe acest final se arată forma cea mai oribilă a abuzului. Dacă nu se confiscă sediile, noi suntem aici să facem dosare penale.
Acesta este motivul pentru care a fost implicat DNA-ul în această decizie. Și, incredibil, fără nicio justificare, șefa DNA traduce decizia instanței ca și când știa exact ce vrea să spună instanța prin această decizie și care este rolul. Să facă dosare penale dacă nu se confiscă repede. Din păcate știa, pentru că așa cum s-a văzut decizia, sentința pronunțată de judecătoarea Bogdan și de asistentul ei, era una după dictarea procuraturii. Ca urmare, acum se închide cercul. Procuratura vine și explică ce a dictat acel complet, format din 2 judecători, la dictarea procurorilor. Din păcate, aceste manevre aruncă o lumină asupra justiției în general, deși justiția e făcută de judecători, deși procurorii n-au treabă cu justiția, ei sunt doar parte în proces, dar iată că vin, dau năvală, creează presiune asupra judecătorilor, îi amenință, îi șantajează, așa cum am văzut de-a lungul timpului în intervențiile directe ale doamnei Laura Codruța-Kövesi, iar acum mai nou face pasul și spre puterea executivă, amenință instituții ale statului, instituții din zona executivă, încălcând a doua oară flagrant principiul separației stipulat în mod clar în Constituția României. Doamnelor și domnilor, cu toată responsabilitatea vă spunem în această seară că trăim vremuri sinistre. Nu au fost atât de sinistre niciodată în ultimii 25 de ani. Niciun președinte al acestei țări nu și-a permis să folosească instituțiile statului sau persoane din instituțiile statului împotriva unor oameni care pur și simplu nu au vrut să fie plecați, cu capetele plecate, în genunchi în fața acelui președinte. În această dimineață m-a sunat fostul președinte al României, Ion Iliescu, care își exprima solidaritatea și era siderat de ceea ce se întâmplă. Multe lucruri s-au întâmplat în anii 90 pe care, desigur, nu le-am plăcut, însă așa ceva nu s-a întâmplat niciodată. Forma cea mai oribilă a abuzului se arată împotriva noastră pentru că ei au rămas singuri. Așa cum Băsescu Traian spunea de puține zile, rămăseseră cu spatele la zid. Singuri, cu spatele la zid, în fața unui popor dezlănțuit, popor însă care se regăsește în acest parteneriat la care făcea referire Mircea Badea la aniversarea noastră și întreba: dacă ție ți se întâmplă ceva, frățioare, cum folosește foarte frumos Mircea această formulă, dacă ție ți se întâmplă ceva, dacă oamenii răi vin după tine, eu am să te apăr. Dar dacă cineva va veni după mine dintre oamenii răi și după Mihai Gâdea, spunea Mircea Badea, voi veți veni pentru noi, după noi. Ei bine, această solidaritate, acest parteneriat între dumneavoastră și noi este ceea ce îi scoate din minți, pentru că ei sunt cu spatele la zid. Și trebuie să spargă această solidaritate. Trebuie să arunce o bombă acolo, trebuie să sechestreze, trebuie să confiște, trebuie să întrerupă și trebuie să suprime. Pentru că această formă de suprimare, această formă de încălcare a libertății de opinie, a libertății presei, a libertății de a avea acces la informație, pentru că nu ne suprimă doar pe noi, vă suprimă pe dumneavoastră, nu s-a văzut decât în 1989, când un regim disperat că pierde toate privilegiile și toată puterea a împușcat oameni, i-a ucis fără să clipească. Și în seara asta este cum nu se poate mai onorant, cum nu se poate mai emoționant ca steagul pe care l-am primit aseară și pe care vi l-am arătat. Să-i fie spusă povestea. Este un steag stropit cu sânge. Cu sângele unui erou, un erou al acestui neam, mort foarte tânăr, suprimat atât de tânăr, suprimat în țara lui, de ai lui. N-a fost pe front, n-a fost la război, era suprimat de cei care vroiau să aibă puterea absolută. Și în ediția din această seară îi avem alături de noi pe cei care pot să vorbească minunat despre o poveste a unui erou. Un erou care trebuie să rămână în sufletele și în mintea noastră pentru totdeauna. El și ceilalți. Îi puteți vedea acum chipul. E vorba de Laurențiu Ghenoiu, avea 19 ani și în studioul nostru, din solidaritate cu noi, cu dumneavoastră, se află mama eroului Laurențiu Ghenoiu, Victoria. Un nume atât de frumos și atât de sugestiv
și se află și soția fratelui său, fratelui lui Laurențiu, Doamna Elena. Să rămână, vă mulțumesc foarte mult că ați venit în seara asta. Doamna Victoria, vreau să vă spun că mă impresionează inclusiv felul în care ați venit îmbrăcată și dumneavoastră și doamna Elena. Sunt absolut superbe costumele. Nora, dumneavoastră, da. Sunt absolut superbe aceste costume populare din care ați preluat pentru a veni astăzi îmbrăcați, fiindcă vreau să vă spun că povestea dumneavoastră a zguduit multe inimi. Faptul că l-ați pierdut pe fiul dumneavoastră atât de tânăr, la doar 19 ani v-ați putut bucura de el, a stârnit multă emoție și am avut reacții după ce Sabina a spus povestea aseară atât de frumos aici în platoul nostru. Am avut reacții extrem de puternice și cred că foarte multă lume este alături de dumneavoastră, chiar dacă nu vă poate fi un sprijin direct. De fapt, aseară când dumneavoastră ați întins drapelul, toată lumea s-a ridicat în picioare și eu am stat în genunchi și m-am uitat la dumneavoastră la toată emisiunea, pentru că am simțit eu că trebuie ca să dau acest drapel stând în valiza fiului meu care a mers la armată și am zis la ce să-l țin, că e adevărat, face parte din viața mea acest drapel, dar și dumneavoastră faceți parte tot din familia mea și din viața mea, pentru că ați acceptat ca să dați cuvânt și să dați viață la acest drapel și la viața fiului meu. Pentru că nu știu dacă a fost careva decât unitatea militară de la Caracal, de la parașutiști, care să-mi elogieze și să aibă așa o stimă față de fiul meu. Și am zis, hai totuși să-l dau, că mă despart, dar mă despart cu foarte mare greutate de el, pentru că acest drapel a fost fiul meu luat de la Morga Vita în Bârzești și a fost nu peste Coșciuc, a fost peste el și a fost murdar și este cu picături de sânge și asta mă ținea foarte... Chiar trupul său a fost acoperit? Da. Și asta m-a determinat ca să viu. Băiatul meu a fost în armată la parașutiști la Caracal și pe data de 19 decembrie 1989 unitatea a plecat la Timișoara și de la Timișoara au șezut până pe data de 21 seara și au venit în București. În București o trupă s-a dus spre aeroportul Băneasa și ceilalți nu mai știu unde. Deci fiul meu a murit la Băneasa, nu la Otopeni. La Băneasa, da. La Băneasa și la Băneasa ei acolo, unitatea și care era cu ei, păzea o stație de emisie de transmisiune. O stație de transmisiunii, da, a aviației. Și acolo tot se trăgea. Și au șezut după data de 21 până pe 25 și pe 25 fiul meu a fost împușcat la Otopeni, la Băneasa, în cap. Deci se trăgea și a dat ordin cine se urcă acolo. Și nu trebuia să se urce fiul meu, dar fiind o fire mai suplă, mai înaltă, fără scară, fără eu știu cu ce s-o fi urcat, nu pot să știu prea multe, și s-a urcat. Și cum s-a urcat, cum a fost împușcat în cap. Când ați aflat? La câte zile? Deci am aflat pe 27. Pe 27. La 2 zile după ce se prăpădise la Da. El a murit în data de 25 decembrie la ora 10:30 și un vecin de-al meu, un profesor care e vecin cu mine, a găsit într-un ziar, zice, măi, Victorița, zice, uite, scrie de Laurențiu tău în ziarul acesta. Îmi pare rău, l-am uitat acasă, dar asta este. Și urmă a venit miliția și ne-a anunțat acasă, eu fiind la servici, s-a interesat unde lucrez și ne-a anunțat că
fiul meu a murit în Revoluție. Și am plecat după el, făcându-se atâta documentație, în atâta haos, în atâta dezordine care era în țară, nu ni l-a dat de prima dată. Și am mai făcut un drum după el, nu ni l-a dat de prima dată, pentru că trebuiau foarte multe documentații și noi n-am avut. Ne-am dus să ne luăm copilul și nu ne l-a dat și ne-am întors înapoi. Am mers la unitate la Caracal, comandantul de la unitate a trimis pe cineva la București pe data de 30 și cu haine, pentru că noi aveam haine, dar aveam haine civile. Și ne-a dat haine și ne-am întâlnit la București și l-au îmbrăcat acolo și urmă am zis, hai să mergem spre casă. Când să mergem spre casă, am întâmpinat greutăți și acolo, pentru că era haosul ăsta extraordinar de mare și am zis, hai să îl ducem, că ne-a făcut o ofertă, ne-a rugat ca să rămânem, o propunere ca să rămână în cimitirul eroilor de aici din București. Și eu am spus, nu, îl iau acasă pe băiatul meu, ca să e distanța prea mare și nu pot ca să vin eu la București de fiecare dată. Și l-am adus acasă și timp de 1 an jumătate eu am mers pe fiecare zi la mormântul fiului meu cu flori și cu lumânări. Ajungând acasă, a venit cei de la unitate, mi-au adus omagiile și ce trebuia ca să le aducă și m-a omorât dintr-o dată, deci nu am mai avut curaj, nu am mai avut puterea, nu am mai avut vlagă în mine și Vreau să vă promitem, așa cum am spus și aseară, planul nostru este să facem un loc special în care acest drapel și toată povestea eroului Laurențiu, care este fiul dumneavoastră, să fie cunoscută de toți, să fie omagiat și respectat și să ne aducem aminte că au fost oameni care și-au dat viața pentru libertatea noastră, iar acest lucru ne obligă. De ce ați simțit nevoia, de ce ați decis să vă solidarizați cu noi în acest moment? Am simțit nevoia ca să mă solidarizez cu dumneavoastră, pentru că este foarte mult haos în țara asta, foarte multă ură, foarte multă neînțelegere și foarte multă hoție. Și eu am adus acest drapel, deși am spus că face parte din familia mea, din viața mea, am adus acest drapel din considerentul pentru dragostea pentru dumneavoastră și tind ca să vă spun, nu știu dacă mi este permis, dar eu totuși o spun, îmi doresc din tot sufletul ca să faceți parte din familia noastră. Așa că asta mi-a fost și mi este... E probabil gândul cel mai curat și vorbele cele mai asta mi-a fost tot gândul și toată considerație față de Antena 1. Credeți-mă că stau la televizor și mă uit la Antena 1, mai butonez eu canalele, dar foarte rapid, așa și am constatat că multe nedreptăți și multe situații ați descoperit dumneavoastră, dosare, hoții, înșelătorii. N-am cuvinte ca să spun, nu mai am cuvinte ca să spun. Să-i prezentăm și pe ceilalți invitații ai noștri, care și ei fac parte din familia noastră. Și care, în general, se ocupă cu dezvăluirea hoțiilor. Oana Stancu și-a dedicat mare parte din viața acestui lucru. Bună seara, Oana! Bună seara! Știți, Oana, printr-o minune de la Dumnezeu și printr-un curaj foarte mare al ei și al soțului ei, de puțină vreme a născut o fetiță. Să-i trăiască și să vă Pe care o cheamă și Victoria. Pe care o cheamă și Victoria. Da. Și când am auzit că vă cheamă Victoria,
pentru Oana și pentru familie ei, fetița, a fost o foarte mare victorie. Și cred că avem nevoie de mai multe femei care să ducă victoria asta mai departe, chiar și atunci când au parte de înfrângeri și atunci când au parte de drame personale, așa cum s-a întâmplat în cazul dumneavoastră. Și vreau să vă spun că pentru mine nu e ceva mai important pe lumea asta decât familia și ca oameni ca dumneavoastră să spună cuvinte așa cum ne-a spus mai devreme. Sunt tare bucuros să facem parte din aceeași familie și să ne simțim în mod real frați, că suntem parte din aceeași națiune și din același popor. Răzvan Savaliuc. Bună seara. Bună seara. Adina Angelescu. Sunt aici. Sabina Iosub. Bună seara. Și Măgur Ciuvică. Bună seara. Pentru prezență. O să avem nevoie de foarte multe explicații în această seară și veți vedea foarte multe informații pe care colegii noștri ni le vor furniza, pentru că e vremea în care chiar e nevoie să înțelegem ceea ce pare de neînțeles, că sunt lucruri într-adevăr de neînțeles în toate aceste întâmplări nenorocite. În seara aceasta veți vedea, desigur, noi urmărim cu foarte multă atenție tot ce se întâmplă. Am trăit zile de o intensitate rară. Și împreună cu Adrian, în seara aceasta o să vă spunem cu adevărat tot ce ni s-a părut a fi strident și a suna, de fapt, toate lucrurile astea, unele dintre ele sună amenințări cât se poate de directe împotriva noastră și împotriva celor care ezită în a duce abuzuri până la capăt. O să vedeți de asemenea lucruri noi, căci noi așa continuăm să facem ceea ce avem de făcut și o să comentăm și evenimentele zilei, că s-au întâmplat niște evenimente astăzi care, sigur, ies din povestea acestor abuzuri, dar veți vedea, într-un fel, au legătură cu ceea ce ni s-a întâmplat nouă, cu ceea ce se întâmplă în privința acestor neînțelese acțiuni. Și o să vedeți că niște oameni fac niște gesturi. Și atunci, văzând gesturile acelea, te întrebi, dar de ce oare? De ce fac ei asta? Că parcă până mai ieri erau altfel. Ei bine, unele explicații încep să apară. Și o să vă arătăm una dintre justificări. Da, e o justificare foarte importantă, ea va fi demonstrată cu poze. Pe scurt, lucrurile stau așa. Oameni care până ieri alaltăieri ziceau că vor să fie de partea bună a istoriei, de partea bună a națiunii române, să iasă din mizeria puterii abuzive, de câteva zile, când se întâmplă abuzurile astea împotriva noastră, aplaudă. Și stau pe margine și aplaudă și spun, da, foarte bine. O să vedeți explicație în această seară. Cine îl vizitează pe Băsescu Traian acasă, deci se duce acasă, sau mai exact poate pe cine îl cheamă la ordine, pentru că s-ar putea să fie și asta o variantă. Dar astăzi a mai fost ceva foarte important și cred că unul dintre lucrurile pe care vi le vom prezenta înainte de a vorbi despre abuzurile pe care le cere în continuare Laura Codruța Kövesi, am putea vorbi despre un comunicat al Asociației Profesioniștilor de Televiziune din România. Este cea mai importantă organizație de felul acesta din țara noastră care a trimis un comunicat interesant și important. Și vom intra în legătură directă și cu doamna Lucia Husu-Longin, cea care, știți bine, se luptă de ani de zile, nu numai pentru memoria noastră colectivă, spre a o salva din uitare, ci se luptă pentru ca profesia aceasta să fie respectată și recunoscută, dovadă că de fiecare dată Gala Premiilor APTR încearcă să recompenseze munca jurnalistică adevărată și știți bine, Antena 3 a fost multiplă laureată a premiilor APTR. Ei bine, comunicatul asociației cred că merită citit, merită ascultat, pentru că este o luare de poziție foarte fermă în fața acestui șir, iată, din păcate, de întrerupt de abuzuri. Aș vrea să citim acest comunicat împreună. Vedeți, când oameni, așa cum este doamna Victoria, când oameni ca cei din Asociația Profesioniștilor de Televiziune din România, din această asociație fac parte oamenii cei mai prestigioși din domeniu, regizori importanți, oameni de televiziune, critici, oameni care au contat foarte mult și contează pentru ceea ce reprezintă coloana vertebrală a acestei națiuni. Asociația Profesioniștilor de Televiziune din România condamnă tentativa Curții de Apel București
de a sancționa un post de televiziune, confiscându-i clădirea, sediu și creându-i mari dificultăți de funcționare până la posibilitatea de a-și pierde licența. Este vizibil pentru orice om de bună credință că ținta acestui proces au fost Antena 1 și Antena 3, care în ultimii ani au dezvăluit abuzurile de putere ale sistemului Băsescu și ale familiei sale. Audiența uriașă a antenelor, prestigiul național și internațional al jurnaliștilor ei, confirmat prin premii importante acordate pentru curaj și profesionalism, ne determină să cerem autorităților să intervină pentru a nu pune în pericol emisia și libertatea de exprimare a acestui trus de presă. La 25 de ani de la Revoluția din decembrie, este un gest incalificabil din partea DNA ca prin mijloace de poliție politică, evaluări false, procese derulate în regim special în vacanța judiciară, neadmiterea de probe și de martori, sentințe deja vehiculate, să blocheze vocea unor posturi urmărite și iubite de milioane de români. Facem un apel către parlamentarii acestei țări care se bat cu pumnul în piept că apără valorile libertății și democrației să nu treacă sub tăcere încercarea DNA de a servi ca instrument al președintelui în anihilarea adversarilor politici. Problema antenelor este în fapt o problemă a societății românești, în încercarea unor factori de putere de a umili și timora prin reactivarea acelor forme care timp de 50 de ani au întreținut frica, teroarea, obediența. Sentința în dosarul Telepatia trebuie separată de atentatul la adresa jurnalismului liber. Atentat pe care miile de cetățeni adunați duminică, 10 august, în fața Palatului Cotroceni, l-au blamat și și-au arătat o caldă solidaritate cu oamenii antenelor. Libertatea cuvântului pentru jurnaliștii Antena 1 și Antenei 3 și pentru toți jurnaliștii din presa audiovizuală. Cerem televiziunilor de știri, unele preschimbate în instanțe de judecată, să înțeleagă drama colegilor lor și să nu ridice atacul și injuria la rang de conținut mediatic. Lupta anticorupție nu înseamnă abuzuri. Abandonarea umanității și reținerea brutală a unor nevinovați, așa cum spunea deșteapta bătrână din Rădăuți, ridicată din casa ei cu mascații ca pe Husein scos din buncăr. Asemenea scene nu onorează DNA și pe procurorii ei și nu ne definesc ca stat de drept. De 24 de ani, de când ființăm ca unica asociație profesională din audiovizualul românesc, nu ne-am confruntat cu o situație atât de abuzivă și de disproporționată, ale cărei consecințe afectează dreptul la o informare corectă. Suntem alături de profesioniștii antenelor, validați de conștiința critică a publicului, care le vizionează programele și le apreciază. Dan Necșulea, președinte al Asociației Profesioniștilor de Televiziune din România. O avem în legătură directă cu noi pe doamna Lucia Hosu Longin. Bună seara, doamna Hosu. Bună seara, Adrian, bună seara, Mihai, bună seara tuturor. Cu adevărat, foarte ferm acest comunicat, acest punct de vedere al asociației din care faceți parte. Am văzut că era folosit acolo cuvântul atentat. Era folosit în mod repetat, doamna Hosu Longin. Da, l-a folosit președintele APT-ului. Eu am auzit pentru prima dată comunicatul, pentru că Dan Necșulea e în vacanță și n-a putut interveni în direct. S-a folosit și l-am folosit și eu în intervenția mea de prima dată, pentru că astăzi s-a dat citire sau a apărut în presă interviul doamnei procuror general și că probabil dacă am fi știut de dimineață, probabil că s-ar mai fi adăugat câte ceva la acest comunicat. Acest atentat continuă, așa cum ați subliniat și voi. Doamna procuror general, cu chipul acesta de școlăriță silitoare, execută toate comenzile celui, să zicem, interesat în suprimarea antenelor. În interviul pe care l-a dat, s-a strecurat același îndemn
la accelerarea execuțiilor de către ANAF, inclusiv la confiscarea sediului vostru. Și sigur că dacă ANAF-ul nu va fi în stare să procedeze în timpul necesar, ei vor deschide dosare penale. Aceeași presiune a făcut-o și asupra Curții de Apel, cerând judecarea dosarului Telepatia în urgență, așa cum știm, parcă în vacanța judecătorească, cu ideea că l-ar paște prescripția. Era un ordin atunci ca și acum, o presiune, semnul întrebării, așa spune eu. Doamna procuror general cere CSM-ului să investigheze atacurile presei, să înțelege că ale antenelor, împotriva magistraților, procuror sau judecător. Dar mă întreb, dacă DNA pe care o conduce ar face o urmărire cu adevărat corectă, așa cum o fac parchetele europene, dacă judecătorii ar fi independenți, cu adevărat, cine ar avea de comentat? După părerea mea, doamna Kövesi nu răspunde la problema spinoasă care i s-a pus, comportamentul procurorilor pe care îi conduce. De exemplu, în reținerea și anchetarea doamnei Maria Cociorvan, procurorii s-au purtat, așa cum am mai spus, ca niște veritabili torționari, anume arestare cu mascați, neinformarea învinuitei, pentru ce e ridicată, anchetă sub presiune, avocat din oficiu care ține partea procurorului și apoi, am să reproduc ce a spus un procuror, dracul de babă i-a zvârlit în stradă pentru că nu s-a conformat. Obligat să răspundă la întrebările voastre, știu că ați făcut o hârtie, procurorii se vădesc ca fi ridicol. Doamna Maria e acuzată că ar fi dorit să fie vedetă. E prea de tot zău. Și liftiera noastră din instituție e mai isteață decât procurorul care a semnat acea hârtie. Este groaznic. Apoi, doamna procuror general afirmă că nu e în pericol libertatea de expresie, că nu e vorba de antene, nu e vorba de voi în acea sentință. Păi cum să nu fie? Când o televiziune poate rămâne fără studiu, fără tehnologie în funcțiune, pericolul de a nu mai putea transmite emisia zilnic, asta ce e? Nu e blocaj, nu e atac, nu e lovitură în plex dată acestui post. Îmi pare rău că trebuie să constat toate aceste inadvertențe și să spun că standardul ăsta fluturat al independenței justiției cam ciuruit. De aceea comunicatul APTR, așa cum mi-a promis domnul Nexulea, se adresează autorităților și celor care vă susțin, oameni politici care ne garantează că apără valorile democrației, să nu trateze cu ușurință subiectul acesta, confiscarea sediului antenelor, și să nu permită să ajungă o televiziune să transmită din corturi ca în timpul unei calamități. Și aș vrea să închei, am primit zilele acestea telefoane de amenințare mizerabile și pe Facebook-ul meu, le-a șters băiatul meu, erau îngrozitoare, mi s-a spus că acesta nu e războiul meu, de ce mă bag, dar eu, ca realizator al Memorialului Durerii, unde erau numai oameni eroi, nu pot să tac în fața unui asemenea abuz monstruos la adresa unor colegi mai tineri. Pentru asta am fost de acord ca APTR-ul să dea acest comunicat, să fim alături de voi și sper ca din decembrie, odată cu noul președinte, frica să nu mai fie emblema României. Aș vrea să transmiteți omagiul meu mamei lui Laurențiu Ghenoiu, să o felicit că a educat, a crescut un asemenea tânăr, și tuturor mamelor pentru care decembrie 89 vine cu lacrimi și cu suferință, și să îi spuneți că o respect și am admirat-o în seara asta cum a vorbit și am admirat demnitatea și cadoul pe care vi l-a dat să-l păstrați ca cel mai important premiu pe care l-ați primit voi vreodată. Că și noi v-am dat nenumărate premii, că le meritați. Asta am vrut să vă spun. Doamna Lucia Hosulongeni, vreau doar să spun că fiecare apariție publică a dumneavoastră pentru mine este o bucurie. În seara asta însă este cu mult mai mult. Este ca într-un moment în care, aducem aminte din copilărie, eram bătuți de cine știe ce, de ce copii răi, de ce copii bătăuși de la școală, și venea cineva, te pansa și te lua în brațe. Faptul că oameni cu asemenea prestigiu, cum sunt cei din APTR,
și cum sunteți dumneavoastră, ne-a spus aceste cuvinte, înseamnă mult pentru noi și nu mă feresc în seara asta să vă spun foarte direct și să vă mulțumesc. Mulțumesc mult! Da. Noi vă cerem să rezistați cu demnitate și să faceți față războiului fratricid care a apărut între televiziuni, să rezistați cu demnitate, vă îmbrățișez pe toți. Vă mulțumim mult, doamna Sulăngin, și sperăm ca, într-adevăr, frica să nu mai fie cea care domină, cea care blochează minți, cea care împinge la ură, așa cum vedem în zilele acestea. Am vrea să trăim într-o țară în care frica să nu mai fie tot stăpânitoare. Și pentru... Iartă-mă, Nu. E o țară în care însă viața merge mai departe și oferă tot felul de elemente interesante și o să vorbim despre unele dintre ele în seara asta. Păi, vă propunem în felul următor. Ne-am gândit împreună cu Adrian să vă propunem următoarea chestiune. Ascultați încă o dată cum șefa DNA, desigur, numită în această funcție, semnată această numire de Traian Băsescu, care explica că îți poți subordona o instituție prin numire, îi amenință pe cei de la Fisc, de la ANAF, de la Ministerul de Finanțe, că dacă nu confiscă repede, le face dosare penale. Ascultați asta și apoi o să vedeți de ce unii dintre oamenii pe care știam oameni corecți, nu știam băsiști, mă refer aici la liberali, au început să aplaude și să atace postul nostru de televiziune și demersurile noastre. Pentru că surpriza poate e mare, poate doar o confirmare. Cine, vă dau așa câteva minute de gândire și apoi vă arăt fotografiile, s-a prezentat acasă la Băsescu Traian și veți vedea imagini în clar. Prima dată însă, Kövesi amenințând în stânga și în dreapta cu dosare penale dacă nu ne confiscă mai repede. Dacă ar fi să ne referim la această confiscare, Direcția Națională Anticorupție va comunica acestor instituții că au fost indisponibilizate bunuri, cu toate caracteristicile pe care aceste bunuri le au, va transmite mai departe dispoziția instanței de executare efectivă, iar executarea efectivă va face Ministerul Finanțelor. În aceeași măsură, Direcția Națională Anticorupție are obligația de a urmări modul în care se vor executa aceste dispoziții. Noi o să verificăm dacă aceste imobile au fost executate efectiv, dacă sumele din cont au fost transferate în proprietatea statului, pentru că avem această obligație. Atunci când vom constata că această executare nu s-a realizat efectiv sau nu s-a realizat în termenele procedurale, atunci, cu siguranță, avem atribuții în a, a deschide dosare penale sau a sesiza instituțiile competente dacă nu vorbim de o faptă penală. Dacă, odată cu executarea silită a acelui imobil, spre exemplu, se va vinde prin licitație publică, noul proprietar bineînțeles, va fi statul în primul rând, pentru că toate imobilele trec în proprietatea statului. Statul prin Ministerul Finanțelor. Prin ANAF sau prin cine? Da, de obicei ANAF este cel care se ocupă cu executarea silită. Și noul proprietar ANAF-ul hotărăște dacă închiriază pe mai departe sau vinde? Depinde cum este și contractul de închiriere. În general, potrivit dispozițiilor Codului Civil și a Codului de Procedură Civilă, în cazul în care un imobil este preluat de un nou proprietar, există posibilitatea ca noul proprietar să prelungească contractul de închiriere dacă el nu este expirat sau dacă el nu a fost încălcat. Există situații în care noul proprietar poate să dispune evacuarea chiriașilor. Acest lucru va fi dispus de către noul proprietar, care este statul român. Multe amenințări directe. Nici măcar nu se mai ferește doamna Kövesi și de fapt nu se ferește de multă vreme, căci ne aducem aminte că a amenințat în repetate rânduri judecători. Procurorul șef al DNA a amenințat judecători care au dat anumite sentințe, pe unii a amenințat direct, pe alții a reclamat la CSM. E același tip de amenințare grotescă pe care am văzut-o din partea șefului Ani, cel care îi anunța pe peste 200.000 de români care au semnat pentru susținerea candidaturii lui Mircea Diaconu că vor ajunge la pușcărie pentru că așa vrea el. Ei bine, pare să fie țara amenințării și a șantajului. Președintele amenință senatori care fac anchetă în legătură cu felul cum și-a dobândit familia sa averea și le spune că s-ar putea să nu mai găsească pe cineva din familie acasă. E țara amenințării și a șantajului? Da, e țara amenințării și a șantajului și văd deja pe toți
prietenii și colegii noștri care vor să vorbească. Dar vedeți dumneavoastră, e amenințare, dar este și înșelătorie. Pentru că doamna Kövesi apare la câteva ore, practic, în acest interviu, făcând aceste afirmații și cumva încercând să anestezieze pe cei care se pregătesc să iasă din case în apărarea posturilor de televiziune preferat. Spunând, domne, s-ar putea să rămână în același sediu și să plătească chirie noului proprietar. Păi unde e problema? Problema e în felul următor, dacă tu îi ameninți cu dosare penale că nu confiscă. Confiscarea pentru statul român, ce înseamnă? Statul român confiscă clădiri și se face agent imobiliar. Agent imobiliar, adică se gândește, domne, eu acum am confiscat niște clădiri, ia să vedem cui le închiriez. Și cum are așa multe clădiri, toate confiscate, mai face un contract de închiriere, poate unul dă cu 5 lei mai mult, poate unul dă cu 10 lei mai mult. Nu, ideea confiscării este aceea de a lua un spațiu, de a lua un sediu, în cazul acesta unei televiziuni, și de revânzare, pentru că prejudiciul el trebuie îndestulat. Deci povestea aceasta că de fapt o să vedem noi dacă mai stau ei acolo că statul român și eu sunt cu ochii pe aia ca să le fac dosare penale, este ceva ce trebuie reținut. Pentru că în zilele astea tuturor le este frică să vorbească atunci când vorbește Laura Codruța Kövesi, pentru că s-ar putea ca a doua zi dimineața să fie săltați sau, cum anunța Băsescu Traian, să nu-ți mai găsești bărbatul în pat, să nu mai vină acasă. Nouă nu ne este teamă, motiv pentru care nu ne este teamă să ne luptăm pentru această cauză până la capăt, care este o cauză extrem de corectă. Cine vrea să vorbească între noastre? Doar două vorbe. Nu e mai mult, în sensul că e mai mult decât amenințare. O femeie vă spune ce o să facă și le spune și autorităților statului ce o să facă. Nu o să repet ce a spus domnul Ursu și astăzi într-o intervenție și a spus și în seara asta la începutul emisiunii, dar exact același lucru l-a făcut și a ieșit cu apelul. Doamna Kövesi, înainte să apară acest pluton de execuție, ce a făcut? L-a arestat pe Mustaț. Da. Acum și cu asta s-a scăpat și a spus că știa că Mustaț să vrea să tergiverseze, că s-a exprimat față de terți, că nu sunt probe și vrea să-i... Deci, l-a arestat pe Mustaț, a transmis semnalul ăsta. Nene, voi trebuie să-l băgați pe Voiculescu la pușcărie, că dacă nu, vă bag eu pe voi la pușcărie. N-au înțeles să ia șefii de la Curtea de Apel. Și atunci, în cele 4 sau 5 interviuri pe care le-a dat într-o săptămână, a băgat foarte des chestia că trebuie repede, că intră prescripția, o minciună, și a spus, la fel a spus, cu subiect și predicat, DNA-ul intenționează să urmărească și să facă dosare penale judecătorilor care tergiversează cauzele. Deci le-a spus, băi băieți, dați înțeles mesajul cu Mustaț. Ăia de la Curtea de Apel au înțeles mesajul, într-o săptămână au venit cu plutonul de execuție de la tribunal la Curtea de Apel și lucrurile s-au rezolvat exact așa cum vroia Kövesi și exact așa cum pe 1 iulie, în prima zi de muncă, judecătoarea Bogdan avea scris pe fițuică. Cu tot, cu sechestre, cu tot. Exact același lucru face acum. Le-a spus, așa a spus, că DNA-ul se duce acolo, face o constatare, proces verbal, identifică, după care dă dosarul celor care execută, rectea ANAF-ului. Și după aceea... Zice, ia să vedem ce faceți voi acum. După aceea, în fraza următoare, a spus, sigur că noi vom urmări felul în care va executa ANAF-ul ce îi dăm noi în dosar, adică cum o să vândă, ce o să facă, cum o să dea Antena 3 afară și cum o să respecte termene, exact. Și dacă nu, sigur că noi vom deschide dosare penale. Deci le-a spus clar ce au de făcut. Eu, din câte îl știu, că asta vreau în practic să adaug, din câte îl știu eu, pe actualul șef al ANAF-ului, numit acolo de liberal, dar ținut în continuare de Victor Ponta, ăla va înțelege sigur mesajul că e un securist de pe vremea lui Ceaușescu, securistoid, să zicem, de pe vremea lui Ceaușescu, din gașca lui Johnny Popescu de la SRI, care se laudă că el e omul SRI-ului și de-aia stă acolo și nu l-a dat nimeni afară. Și asta... Se laudă el? Așa, ci că se laudă, dar zic colegii lui. Omul ăsta sigur a înțeles mesajul, așa că ce va urma? Va urma faptul că
nu Kövesi o să dea Antena 3 afară, ci ANAF-ul lui Ponta o să dea Antena 3 afară, situație cu care Kövesi pentru Băsescu ale ei și pentru politicienii din zona ei o să împuște practic 2 iepuri dintr-un foc, pentru că nu o să mai puteți să ieșiți în stradă să spuneți că v-a confiscat Kövesi clădirea, că de fapt o să vă confiște Gelu Diaconu de la ANAF. Deci ăsta este planul. Parcă oamenii n-ar ști de unde vine și cu ajutorul cui se face. Asta vor ei să facă și toată propaganda lor, asta vor spune și băsiștii noi și vechi din politică, asta vor spune, domne, ce are lumea cu Kövesi? Că nu Kövesi le-a luat sediu. Păi da, uite, Kövesi însă se devoalează, asta e problema cu ei, că așa cum au arătat că acest dosar, de fapt, era croit, era mersul făcut ca să ajungă la Antena 3, au dovedit-o prin minuta, prin încheierea aia de ședință, așa s-au dat în fapt și acum prin ieșirea doamnei Laura Codruța Kövesi, care recunoaște implicarea directă în această operațiune de evacuare a Antenei 3. De fapt, mesajul era mult mai perfid, pentru că Kövesi spunea cu inocență, așa. Noi, de fapt, punem în executare, avem obligația să punem în executare o hotărâre judecătorească. Măi, omul lui Dumnezeu, dar tu te-ai dus la procuror și i-ai dat pe listă. Procurorii tăi de la DNA, unde să pună sechestră, ce vrei să ceri. I-ai învățat că minuta aia, dacă o citiți, în 3 ore nu putea fi redactată, deliberată și redactată de niciun judecător din țara asta. Deci aia a fost, în opinia mea, dată pe listă și copy-paste făcut și dat în 3 ore o minută scrisă mărunt de 11 pagini. Deci că ea nu face altceva decât să pună o sentință în executare. Dacă era un procuror corect, doamna Kövesi, păi trebuia să spună, să se abțină din această cauză, pentru că ne amintim că numai departe de luna trecută, dându-se așa foarte revoltată de unele dezvăluiri de aici, ea a făcut un proces Antenei 3. Iar în legile care privesc pe magistrat spun că aceștia au obligația să se abțină atunci când au un interes în cauză. Ori aici există o stare de dușmănie între ea și Antena 3. Pentru că pe rolul judecătoriei sectorului 1 există un dosar civil în care ea cere 250.000 de euro, deci o sumă colosală. Vedeți, după mine, ea avea de gând ca personal să încerce o tentativă de falimentare. Pentru că pentru niște adevăruri spuse la acest post, să vii să cer 250.000 de euro doar că ești tu șefa DNA? Deci de ce nu s-a abținut? Cum a putut să numească instanța știind de acest fapt de notorietate publică? Că a fost dat comunicat DNA. A scurs doamna Kövesi personal la presa băsistă acțiunea ei, ca să ne ponegrească, că eram și eu în acțiune și domnul Ciuvică indicat ca invitație, că am fi făcut niște afirmații care ar fi lezat demnitatea de magistrat. Foarte corectă observația în legătură cu aceste două stări de fapt. Că o văd pe doamna din platou, a cărui fiu a murit în mod tragic la Revoluție în 25 decembrie 1989. Pe cum poate să fie menținută într-o funcție de conducere, la ora actuală, un procuror precum Laura Codruța Kövesi, care a avut cel mai lung mandat de procuror general, 2 mandate, în condițiile în care, sub domnia sa, niciun dosar privind crimele de la Revoluție nu a fost rezolvat. Pe aia ne vorbește nouă de celeritate. Este și își permite să amenințe judecători că dacă cumva vreunul nu va judeca în termen și devine prescripția, ea va face dosare penale. Păi, doamna procuror general, ați fost 6 ani și nu v-a interesat faptul că se prescriu crimele de la Revoluție. A condamnat România pentru inacțiune în dosarea Revoluției. Și dânsa ce a făcut? În aprilie 2007, generalul Dan Voinea, care era șeful secției parchetelor militare de atunci, a început urmărirea penală împotriva 10, era pentru prima dată, 10 de persoane pentru crimele de la Revoluție. Știți cine a infirmat imediat acea soluție de pe scaun? Laura Codruța Kövesi personal. Pe un asemenea om care n-a fost sensibilizată de peste 1000 de morți de la Revoluție. Poate să înțeleagă ea ce înseamnă libertatea de exprimare, poate ea să înțeleagă dramele acestor oameni care singura supapa lor în acești 25 de ani, singura minimă satisfacție pentru memoria rudelor care au căzut în decembrie, au fost ucise, masacrate, a fost presa. Că s-au mai dus, s-au mai plâns pe aici, pe acolo, au mai apărut o poveste. A fost singura alinare pentru acești oameni, pentru că din partea unor procurori politici, totul s-a mușamalizat. Oamenii ăștia ne vorbesc nouă de anticorupție și de apoi nu-i sensibilizează miile de morți de la Revoluție. Problema este că, Răzvan, că doamna Kövesi nu este decât o unealtă.
ea este în acest moment, dacă procurorul șef al DNA e un procuror rău, dacă face rău, dacă face presiuni, să ne aducem aminte că doamna aceasta a scăpat și a rămas în funcție și a fost renumită după ce Angela Ciurea a avut curajul să spună cum îi se dădea ordine pe cine să aresteze și n-a fost bine, pentru că după ce au eliminat-o pe doamna Ciurea din sistem, doamna Kövesi, prin noi procurori de caz, a făcut ce a vrut. A cerut să fie arestate acele persoane pe care doamna Ciurea a refuzat să le aresteze și instanța nu i-a dat dreptate doamnei Kövesi. Doamna Ciurea povestea că doamna Kövesi dădea ordine în birou cu Coldea de la SRI de față. Înțeleg că e un cuplu al groazei Kövesi, adjunctul de la SRI, care de fapt conduce SRI-ul. Mai departe avem cazul Iacobescu. Din nou o enunțare foarte clară a felului în care este condus sistemul acesta. Păi și în cazul ăsta care sunt pârghile? Prin Ministrul Justiției și după conflictul pe care l-am avut aici în platou cu premierul Ponta, am arătat inclusiv dumnealui că din punctul de vedere al Curții Europene pentru Drepturile Omului, lucrurile stau extraordinar de limpede în această privință, iar procurorul, indiferent cum se numește el și ce funcție ocupă în Ministerul Public, este subordonat Ministrului Justiției. Așa scrie în cazul Vasilescu versus România, articolul 40 al hotărârii Curții. Citez, Ministrul Justiției își exercită controlul asupra tuturor membrilor Ministerului Public, inclusiv asupra Procurorului General. În cazul de față, în speța Vasilescu contra României, procurorul parchetului de pe lângă Tribunalul Argeș acționează în calitate de magistrat al Ministerului Public, subordonat mai întâi Procurorului General, apoi Ministrului Justiției. Deci Ministrul Justiției nu își exercită atribuțiile, CSM-ul nu că o neglijează, să spun așa, pe doamna Kövesi, ci e complice alături de dumneai. Și atunci, care este ieșirea din această situație? Pentru că eu cred, bună oară, că și în cazul doamnei Maria de la Rădăuți avem acolo o țintă de compromitere a unui judecător. Eu cred că doamna Maria a fost adusă de DNA la București și nu la Suceava, de exemplu, pentru că ținta era judecătorul pe care doamna Maria trebuia să-l denunțe. Eu cred că, probabil, în mintea dumnealor, orice om mai în vârstă trebuie să fie automat foarte prost sau foarte sperios și procurorii care au făcut ce au făcut cu doamna Maria au crezut că saltă o bătrânică de acasă, o sperie bine de tot cu jandarmii, cu mascații, cu așa și o aduc la București și o să scrie dumneavoastră după dictare. Și o să lege un judecător. Ei, iată că n-a fost așa și doamna Maria n-a scris după dictare. Am o rugăminte. Vreau să mă aduc ceva în discuția noastră, pentru că mi se pare foarte important să avem toate elementele acestui tablou pe alocuri sinistru. Băsescu apare în ziua în care se judeca procesul Telepatia și face presiuni pe judecători. Cu privire la Băsescu, doamna Kövesi nu se sesizează. Nici CSM. Nici CSM. Președintele României, cel care se înțelege că are o anumită putere prin instituții și așa mai departe, îl terfelește inclusiv pe avocatul apărării, încercând să spună că are niște pledoarii neimportante, e slab, e varză, e terminat, e pentru a încerca să acrediteze că n-are apărare bună, că acolo nu se sesizează nimeni. Și avem poziția lui Băsescu, poziția Laurei Codruța Kövesi, avem poziția CSM-ului de astăzi, de fapt poziția sesizarea imediată. Și acum te aștepți la liderii politici la care făceau referire și cei din Asociația Profesioniștilor de Televiziune din România. Și aici lucrurile stau așa. Premierul Victor Ponta a fost întrebat astăzi cu privire, de exemplu, la plimbarea libertății. Și a spus, din punctul meu de vedere, plimbarea libertății este un lucru bun pentru democrație. Și sigur că toată propaganda băsistă a nebunit că de ce premierul a spus lucrul acesta. După părerea mea, a avut o poziție mai mult decât corectă. Și au avut o poziție de asemenea corectă cu privire la libertatea de exprimare și la libertatea presei. Când te uiți însă în zona liberală, oameni pe care îi considerai, eu vă mărturisesc, mulți ani de zile, am avut o foarte mare simpatie și continui să am pentru liberali. Unii dintre ei și liberalismul, de fapt,
lucru care mi-a plăcut întotdeauna a fost a avut ca fundament lupta pentru libertate și pentru libertățile individuale, colective. Este unul dintre elementele fundamentale ale liberalismului. Și sigur că și la liberali găsești pe Varujan Vosganian, care spune că Antena 3 este tribuna democrației, ceea ce n-are cum să nu te bucure pentru faptul că un om e normal și recunoaște adevărul. În condițiile în care Varujan Vosganian n-a fost menajat nici când era ministru, ba chiar dimpotrivă, a avut dese controverse cu jurnaliști ai Antena 3. Chiar eu am avut 2 înfruntări aproape violente cu domnul Varujan Vosganian și totuși, iată, a făcut această declarație absolut corectă, absolut onestă. Un om corect pe care n-ai cum să nu-l saluți și n-ai cum să nu realizezi că, dincolo de elementele, de controverse, de chestiuni de felul acesta, are o poziție principială corectă. Dar au fost mulți alți liberali, nu știu dacă Mihail are pozițiile unora dintre ei, care te lasă mască. Cum oamenii aceștia care au cerut și au luptat pentru suspendarea și pentru eliberarea României de sub Băsescu. Desigur, între timp ei s-au cuplat cu băsiștii, acum s-au contopit cu băsiștii. Și Ludovic Organ, scuzați-mă, Orban i-a spus doamna Udrea și am rămas de atunci așa, colega dânsului de dreapta. Și poziția mie și scârbă, să citesc, vă spun sincer. Cert este că domnul ăsta, pe care în momentele cele mai grele, vă aduceți aminte, probabil, cei care urmăriți emisiunea asta de multă vreme. Individul ăsta a accidentat o fată pe trecerea de pietoni, era iarnă, era zăpadă, a alunecat cu mașina și a accidentat. Suspiciunea majoră era că ar fi fost băut la volan. Cert este că fata n-a pățit ceva foarte rău și familia a ajuns la o înțelegere cu familia. Toată propaganda băsistă atunci a vrut să-l crucifice pe Orban. Orban, se știe, le mai bea, de aici erau suspiciunile. Dar cu toate astea, pentru faptul că familia, fata, nu au vrut să depună nici plângere, mai mult decât atât, au fost foarte încrezători cu această situație, mi s-a părut că linșajul lui Ludovic iertați-mă, vine tot timpul să zic Organ din cauza că doamna Udrea îi spunea așa, Orban, mie mi s-a părut nedrept și injust. El și mulți alții linșează acum Antena 3. Păi haideți să vedeți de ce. Ludovic Organ este unul dintre adjuncții lui Claus Iohannis. Cum? Era greșit. Era greșit? Da. Dar cum îl cheamă? Nu știu, îl cheamă Ludovic Orban, zis și organ. Așa e, scuzați-mă. Dar acum el se comportă ca un organ. E organ. De propagandă. De propagandă și de represiune. Domnul Adrian Ursu, ce avem noi aici, practic? Păi ne-am tot întrebat, domnul Ciuvică, de pildă, mai dădea niște exemple de zilele trecute cu intervenții de ale unor membri ai Partidului Național Liberal. Dânsul știți că este foarte atent la ieșirile publice ale diverselor personaje și nu mai știu, enumerați pe doamna Pocora. Doamna Pocora făcea glume tot din zona propagandei băsiste. Știți că propaganda băsistă are acum temă cum Ponta o să-l grațieze pe Voiculescu și a făcut ea o glumiță pe tema asta exact în seara condamnării. După aia, cel mai important, că l-am văzut astăzi la antenă pe prietenul meu, Sorin Roșca Stănescu, încercând să-i aburească pe telespectatorii dumneavoastră cum liberalii, iată că am dat eu nu știu ce comunicat și am zis cu libertatea presei. O fi dat Roșca Stănescu comunicat, nu zic, eu nu l-am văzut. Pe persoană fizică. Nici nu știu sigur dacă el e oficial în PNL. Dar tot așa, în seara condamnării, șeful PNL-ului, domnul Iohannis, a publicat, cred că pe Facebook, el am în telefon, un comunicat, ce se face pe Facebook, mă rog, cum se cheamă? O postare de asta pe Facebook, 3 paragrafe, al 3-lea paragraf spune: trebuie să fie foarte atenți oamenii politici, liderii de opinie, reprezentanții mass media, în intervențiile lor, în așa fel încât să nu pună, uitați, acesta este, să nu pună niciun moment presiune asupra, cu prudență, temele sensibile. Haideți să citim chiar tot, domnul Ciuvică. Nu vreți să veniți cu noi aici să citim? Că dumneavoastră citiți frumos, ați făcut facultatea de medicină și se vede că... Când am văzut asta, vedeți, 8 august, da. Pur și simplu mi-a depășit cele mai negre așteptări din partea băsiștilor ăstora noi, ei fiind mai noi, m-am gândit că poate nu sunt chiar atât de băsiști.
Ăilalți, în schimb, cei de la PDL, să știți că s-au comportat mai decent. Au fost câteva, de-astea mai așa, bla, bla. Așa e când ești nou în familie, încerci să te ăștia, dai mai slugarnic. Uitați, ultimul paragraf. Cred că toți oamenii politici, indiferent de apartenența lor, liderii de opinie, reprezentanții societății civile și ai mass media, trebuie să abordeze cu mai multă prudență teme sensibile care pot crea o presiune uriașă asupra actului de justiție. Perfect. Deci, în seara condamnării ăsteia abjecte, liderul, candidat la președinția României de azi, din partea dreaptă, nu știu ce dreaptă, ne spune că noi trebuie să fim atenți să nu cumva să vorbim despre un pluton de execuție, ca să nu fie presată Kövesi, Bogdan și alți, și alți reprezentanți ai tiraniei ăsteia băsiste care funcționează în Explicația România. fiind, domnule Ciuvică, extrem de simplă. Domnul Claus Iohannis se află în fața ridicolului absolut al vieții dumnealui. Domnul Predoiu stă la încălzire pentru a prelua el funcția de calitatea de candidat la președinție, pentru că deja se scapă, de exemplu, doamna Pora în revista 22 și alți ai mediului băsist, vector, vreau să spun, cu faptul că domnul Iohannis ar putea să primească un termen mai curând la înalta curte în dosarul său de incompatibilitate în povestea cu Forumul German, nu cu apartenența la compania de apă în Consiliul de Administrație, și să se trezească incompatibil și imposibil să fie candidat la președinția României. Și atunci, practic, avem două lucruri. Și să ia locul Predoiu. Și atunci, ideea. de aceea e atât de disperat să spună că justiția trebuie apărată, să nu se facă presiune. Bun. Dar asta nu e... Pupă atât de bine în ideea că rămâne el totuși candidat. Asta este ideea. Deci ziceți că e și pupă în fund justiția în speranța că nu o să-l dea incompatibil, pentru că e valabilă și a doua variantă, în care cred eu foarte mult, aceea că este un concurs de abjecție între candidații ăștia ai lui Băsescu, cine să fie până la urmă candidatul final la președinție. Bun, acum... Adică pentru a fi pe plac lui... Pentru a fi pe plac lui și sistemului lui, pentru că cel mai important lucru, și închei cu asta, și cel mai grav, este că acest sistem creat de Băsescu este făcut în așa fel încât să reziste și după Băsescu. Bun, dar eu înțeleg aceste considerente. L-am văzut însă astăzi pe un domn, recunosc, despre care aveam o părere bună, câtă vreme a fost în poziția aceea de la Casa de Sănătate. Nu cred că am avut ce să-i reproșăm. Domnul Bușoi a fost invitat la Alexandra Stoicescu astăzi și l-am auzit de pildă rostind niște lucruri absolut cutremurătoare, că de-aia zic, o avea interes, dar totuși să spui ochelari negri și să nu mai vezi nimic, spunea domnul Bușoi de pildă... Și la Bușoi poate să fie valabilă aceeași teorie, că și Bușoi are niște interceptări cu Duicu și cu asta. Știți că ei sunt din același loc. Să fi zis despre doamna Kövesi că n-a făcut nicio presiune. Dar nu știu dacă e urmărit direct penal, dar știu că e chiar are interceptări, cum era cu casă, când făcea niște decontări la o clinică de acolo particulară, care funcționează în sediul lui Bușoi, o combinație de asta care eu nu i-am dat importanță, că am zis că sunt făcături băsiste, dar făcături ale justiției băsiste. Dar văd că făcături funcționează la impricinați. Se spunea că n-are doamna Kövesi nicio treabă, n-a făcut nicio presiune asupra justiției niciodată. Repet, am avut exemple clare că doamna Kövesi i-a amenințat pe judecători. Și doi la mână că domnul Traian Băsescu nu are nicio treabă cu dosarul ăla, cu Fratiso și cu familia Anghel. Nicio treabă. Adică, cum să negi aceste două lucruri extrem de evidente? Sau care să fie explicația pentru care le negi? Hai să vedem care e explicația. Explicația, doamnelor și domnilor, pentru aceste poziții, în opinia noastră, cât o să apărăm noi la televizor, ne spunem opiniile. Ne spunem raționamentele și ne prezentăm argumentele și dovezile. Opinia noastră este că unii dintre reprezentanții Partidului Național Liberal au aceste poziții, sunt explicate, de fapt, de întâlnirea în urmă cu doar câteva zile. Întâlnire ce a avut loc înaintea condamnării în acest proces sinistru, în această execuție publică a profesorului Voiculescu și a celorlalte persoane, de fapt ținta fiind Antena 3, întâlnire între
Claus Iohannis și Băsescu Traian. Mașina lui Claus Iohannis o veți vedea în această imagine cum intră pe poarta vilei de protocol, care este precum stadionul Maracana. Iată-l pe Claus Iohannis. E foarte bună fotografia aceasta pentru a identifica mașina, pentru a vedea cum urcă în mașină, să știți cine este în mașină pentru fotografiile următoare, unde mașina este fotografiată din spate. O vedeți? Aceeași mașină, foarte clar, este în zona Primăverii și intră pe poarta vilei de protocol a lui Băsescu Traian. Nu s-a dus la Palatul Cotroceni, aici, poate ne vede cineva, poate... Se duce la Băsescu acasă, Iohannis, Claus, Werner, se duce acasă la Băsescu. Băsescu, imediat după întâlnirea cu Iohannis, apare pe postul B1 TV, spunând așa. Ia să vedem ce a zis. Dumneavoastră, între Claus Iohannis și Victor Ponta, îl veți vota pe Claus Iohannis? Da. Dumneavoastră, între Claus Iohannis și Victor Ponta, îl veți vota pe Claus Iohannis? Da. Cum Claus Iohannis spune toate mizerile pe care le spune Băsescu împreună cu toți subordonații și slugile lui și cum Băsescu spune că îl va vota? Iată iubirea despre care vorbeam de multă vreme, iată explicațiile. Iubire și un pas mai departe de iubire, căci după iubire vine și interesul. Ei bine, astăzi domnul Iohannis i-a cerut niște luni din viață în plus lui Ponta pentru domnul Băsescu. Bravo, a atacat printr-o acțiune directă decizia prin care alegerile prezidențiale erau trase mai devreme și a spus domnul Iohannis, nu se poate, nu se poate, Băsescu Traian trebuie să stea cât mai mult la Palatul Cotroceni, chiar dacă eu candidez. Ați mai văzut așa ceva? E noaptea minții. Deci cineva care astăzi era anunțat drept candidatul unic al făcăturii ăsteia dintre ei, spune, domne, eu aș vrea să fiu candidat, dar vreau mai încolo, adică nu vreau imediat, nu sunt pregătit, practic. Și atunci mai bine să stea Traian. Adică Traian e bine să mai stea până când să stea până o fi eu pregătit să candidez. Dați, vă rog, și scrisoarea semnată de Claus Werner Iohannis Gavold, domnului prim-ministru Victor Ponta, în care îi cere să amâne alegerile ca să-i mai dea lui Băsescu Traian posibilitatea să continue călărirea acestei țări, a instituțiilor și a tuturor slugilor din sistem pentru încă niște săptămâni, luni, cine știe cât se poate obține. Îi cere în calitatea sa de candidat, atenție, că scrie undeva mai jos, negru pe alb, candidat al dreptei, cum ar veni la președinție. Eu mă întreb cât au de gând oamenii ăștia să se mai amăgească în ideea că îi pot prosti pe români până la capăt. Adică ei cred despre noi, toți cei din țara asta, că nu vedem că se dau după cum bate vântul? Că nu vedem că ceea ce fac are urmări în secunda următoare? A fost, înțeleg, domnul Claus Iohannis la SPA, la domnul Traian Băsescu. Că probabil aici va apărea explicația. Nu, Sabina, nu, te rog să nu greșești, că e foarte important. Domnul Claus Iohannis, eu cred că a fost să pună benzină sau să spele mașina, pentru că așa ne-a spus și doamna Udrea când intra noaptea în Palatul Cotroceni, că a fost să pună pentru că benzină. e zi, m-am gândit că totuși poate la SPA, că am mai văzut povestea aceasta. Așa cum nu ne pot prosti nici în momentul în care spun oameni precum Laura Codruța-Kövesi, de exemplu, că trebuie să nu mai fie tergiversate dosare și că trebuie ca lucrurile să se miște în justiție. Păi dacă erau chiar atât de multe dosare tergiversate, atât de multe dosare care trebuiau să fie grăbite de Laura Codruța-Kövesi, mă gândesc că în vacanța parlamentară nu era un singur dosar care se judeca pe repede înainte, ci erau audita mai aglomerația la Curtea de Apel sau la Tribunalul București. Continuu toți magistrați. Absolut, astfel încât să termine toate dosarele pe care le aveau pe rol. Să nu uităm de ceea ce spunea Traian Băsescu, se antepronunța, ca să nu spun mai mult de atât, în ziua aceea în care a apărut la televizor în timp ce se judeca procesul. Nu numai că a șters pe jos efectiv cu avocatul Mateuț, a spus mai mult decât atât, că este un avocat care pierde.
Așadar știa cumva verdictul, Corect. l-avea cumva în buzunar. Nu putem să închidem ochii nici la ceea ce a făcut Laura Codruța-Kövesi astăzi, cum bine ați subliniat. E vorba despre o presiune uriașă pe care o pune pe umerii celor de la ANAF. Să lucrezi cu procurorul în coastă, oricine ai fi tu în țara asta, nu e deloc ușor. Să ne amintim de vremurile dinainte de Revoluție în care cu toții, eu eram mic atunci, dar totuși țin minte acele momente în care șopteam pe la colțuri și vorbeam cu doamna Elena înainte să intrăm în platou și îmi spunea e mai rău acum decât era atunci. De aceea și doamna Elena a venit alături de noi într-o susținere a ideii de libertate, pentru că au foarte mult sentimentul că acum este mult mai rău decât atunci. Adina Angelescu, ai urmărit probabil evoluțiile acestei zile, ai văzut ieșirea publică a doamnei Laura Codruța-Kövesi. O astfel de situație te-ai așteptat să fie imediat luată în discuție de CSM? Să ameninți în felul acesta din statura de procuror șef al DNA ar fi trebuit să fie de îndată în atenția CSM, ori CSM înțeleg că discută dimpotrivă ceea ce s-a întâmplat în a semnala abuzurile. CSM-ul discută numai chestiuni pe care ei le vor. Deci, spre exemplu, de câte ori noi am semnalat tot felul de abuzuri sau de nedreptăți sau am avut o opinie cu privire la modul în care se judecă anumite chestiuni în CSM, întotdeauna ei s-au trezit să apere reputația unor judecători sau procurori, cum? Fâlfâind de mama focului sloganul independenței justiției, că, vezi, Doamne, ei sunt garanții independenței justiției. Eu am mai spus-o de atâtea ori, judecătorii sunt independenți în funcție de conștiința pe care o au. Ei, în schimb, au demonstrat de atâtea ori că sunt dependenți de altcineva. Faptul că se întâmplă astfel de lucruri în țara asta de atâta vreme și eu am sperat altceva, iar prețul democrației s-a plătit cu sânge în decembrie 89. Știm foarte bine și n-aș vrea să se mai repete vreodată istoria la fel cum a fost în decembrie 89, este pentru că avem de-a face cu impotența unui legislativ care n-a făcut de multă vreme mai nimic și a permis ca legi pline de erori să lasă o nișă pentru abuzurile care se săvârșesc acum. Spun asta pentru că mi-aduc aminte că în 2005 a existat acel pachet. La pachet au fost legile 303, 304, 317, susținute de Monica Macovei, prin care sistemul judiciar, practic, a fost sub control politic, răsturnat în valorile lui, exact, a fost introdus sub control politic, numirile erau făcute clar, politic. prin care, bineînțeles că pe urmă, tot prin același pachet legislativ care, atenție, a fost asumat de către guvern la acea dată, și n-a mai fost modificat după aceea decât prin unele părți neinteresante și neimportante. Ne oprim, da? Ne oprim, te rog. De aceea s-a întâmplat lucrul acesta, din cauza legislativului impotent. Luăm o scurtă pauză, ne întoarcem, rămâneți cu noi. Cum comentați această situație în care Klaus Werner Iohannis îi face vizite acasă lui Băsescu Traian și apoi se susțin reciproc prin poziții sau chiar prin anunțarea că îl va vota? Băsescu l-a votat pe Iohannis. Iar Iohannis îi mai dă zile de la el, lui Traian Băsescu. Căci așa se zice în germană, aș da zile de la mine. Țuruc, ne întoarcem imediat. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, și vreau să stăm de vorbă cu doamna Elena, cu cumnata lui Laurențiu, cel care a pierit în 25 decembrie 1989 și nici astăzi, nu, doamna Elena, nu știți adevărul despre felul în care Laurențiu a pierit. Pentru că, așa cum spunea Răzvan Savaliu mai devreme, dosarele acestea au zăcut în toți acești ani și nimeni nu s-a îngrijorat că se prescriu faptele, că nu e celeritate, că trebuie accelerate procedurile. Da, știți cum este problema de la colegii lui Laurențiu, cei din grupă, cei care au fost lângă el, de la prieteni, de la cei din unitate, am mai aflat câte ceva.
Noi nu am insistat prea mult, pentru că dorința mamei a fost să nu răscolim, să nu o doară pe ea prea mult și așa prea mult, foarte mult, și sufletul lui să se odihnească liniștit, dacă așa a fost de la Dumnezeu. Dar ce vreau eu să spun este că în toți acești ani am trăit simplu, ca o familie simplă, cu probleme, cu bucurii, cu necazuri, decepții, decent, aș putea spune, cu bancă, cu 2 copii studenți. Am făcut cu puterile noastre, cu ajutorul mamei. Bine, și al tatălui, Dumnezeu să-l ierte, el s-a prăpădit, socrul meu. Dar am muncit și am făcut cât de cât ceva acolo pentru copii. Și de ce ați venit ieri? V-am văzut, ne-am întâlnit ieri acolo, în nebunia aia, în marea aceea de oameni. Ne-am întâlnit de vreo 2 ori. Am văzut. Am tot încercat până la urmă să stăm de vorbă, dar n-am reușit. De ce ați venit ieri de la Vâlcea? Să știți că a fost dorința mamei. Și noi în toți acești ani, nu știu cum sunt alte familii, dar noi când ne-am pus la masă, noi am discutat absolut tot. Vrem să facem cu tare lucru, dacă ne dați voie. Uite, ne ajutați, ne sprijiniți. Și gândiți-vă că sunt ani de zile când ea se uită la noi și lăcrimează, când vede că ne este greu, financiar, cu copii, când avem neînțelegeri, când avem... Și noi ne uităm la ea de fiecare dată și știm prin ce a trecut și facem tot posibilul să nu-i îngreunăm viața. Și atunci a fost dorința mamei și a stat de vorbă cu noi și noi am zis așa, uite mamă, dacă tot s-a oferit ocazia asta, mergem la București și facem, îți ducem dorința ta la bun sfârșit. Când am întrebat-o, mi-aduc aminte că am întrebat-o, zic, la cine vrei să mergem? Zic, acolo toți sunt o echipă mare, sunt... Ce să mai sunteți o familie? Acum nu mai am emoții, dar la început am avut mari emoții. Și a zis, Mihai Gâdea. Zice, când mă uit la el, parcă îl văd pe copilul meu. Gândiți-vă că sunteți majoritatea de aici, de vârsta... Hai să nu exact, unii poate mai micuți ca vârstă, dar Laurențiu ar fi avut 44 de ani. Pe 29 septembrie. Și este greu. Dar eu vreau să spun altceva. Și vreau să spun altceva pentru cei de acasă. Pentru cei care ne cunosc și cei care nu ne cunosc. Nu știu dacă voi mai avea ocazia să mai vorbesc vreodată. Dar vreau să spun așa, cuvintele mele simple. Noi nu vrem să fim vedete. Noi suntem vedete, fiecare dintre noi, la noi în casă. Când ne punem la masă, când... Nu suntem vedete. Noi am venit aici să facem un gest de solidaritate. Dar o solidaritate din asta puternică. Ce ați început voi este o revoluție, să știți. Dar este o revoluție modernă. Nu cu împușcături, nu cu lucruri lăsate cu semnul întrebării. Nu, trebuie să fie pe față. Deci dacă vroiam să fim vedete, eram, bine mersi, la alte televiziuni unde ne dădeam ochii peste cap și ne puneam flori în păr. Nu, noi suntem oameni simpli, am venit ca așa am considerat noi, când am stat de vorbă acasă și am luat hotărârea asta așa și am spus că anul ăsta este un an crucial, sunt 25 de ani și aș mai vrea ceva, să vă rog din suflet, pe toți și în special pe cei de acasă. Eu am făcut niște exerciții ale mele, ale sufletului meu. Eu sunt noră în casă. Eu am intrat în familia aceasta. Și am făcut un exercițiu așa. Și v-aș ruga să-l faceți și dumneavoastră. Poate veți înțelege ușor prin ce trec oamenii. Și nu noi, familia noastră. Și toți părinții de eroi martiri care
Despre ei prea puțin s-a vorbit, mai mult de revoluționari, mai mult de tot felul, dar de părinții, de eroi martiri, prea puțin s-a vorbit. Și fiecare are povestea lui. Și aș vrea să vă... Sunteți părinți și sunteți părinți și acasă. Închideți ochii pentru o clipă și gândiți-vă, imaginați-vă că unul dintre copiii dumneavoastră nu mai este la masă cu dumneavoastră în ziua de Crăciun. Puteți să gândiți ce înseamnă zi de Crăciun când un tacâm lipsește? Acea nenorocire, destinul familiei noastre l-a schimbat complet. Soțul meu avea alte planuri de viitor. Soțul meu era aviator și a schimbat complet drumul, traiectoria. Cui să-i spui treburile astea? Sau dacă le spui, spun, se vaetă, se laudă, își plâng de milă, cer, caută. Nu căutăm nimic. Am adus să vedeți și dumneavoastră o parte din ce s-a întâmplat acolo, un strop, o picătură. Și aș mai vrea să mai faceți un exercițiu pe care, cinstit vă spun, pe mine o doamnă cu carte m-a învățat. Eu am liceu, nu am facultate. Și mi-a zis așa: contează foarte mult în viață să spui 2 începuturi de propoziție, de frază, de cum vrei. Deci să faci un exercițiu de exprimare și să zici așa: aș fi vrut să... Și acum ziceți-vă fiecare ce doriți. Eu zic așa: aș fi vrut ca Laurențiu să trăiască, aș fi vrut ca țara mea să fie altfel, aș fi vrut să am siguranța zilei de mâine pentru copiii mei, aș fi vrut să știu că termină o facultate și statul îi oferă un loc de muncă decent, prin care el trebuie să muncească, să lupte, să învețe, să ajungă mai sus. Și sunt multe cu aș fi vrut. Dumneavoastră sunteți oameni care cunoașteți legi, aveți posibilitatea de informare masivă. Eu nu. Noi suntem oameni simpli. A doua propoziție sau frază să înceapă cu mi-aș dori. Mi-aș dori să am liniște, mi-aș dori să am stabilitate, mi-aș dori, nu știu, să ce vreți dumneavoastră să vă spuneți. Pentru mine lucrurile astea au însemnat într-o căsnicie de 23 de ani și să zic așa, un timp de răscruce pentru mama și pentru familia noastră de 25 de ani. Pentru mine au însemnat mult, foarte mult. M-au ajutat să trec peste multe. Aș fi vrut, mi-aș dori. Aș fi vrut ca Antena 3 să nu treacă prin ce trece acum. Sunteți la o răscruce de drumuri. Trebuie să fiți uniți, nimic să nu vă despartă. Nimic. Nimic. De ce să plecați într-o altă televiziune, Doamne ferește? La cine mă mai uit? De ce să vă certați? De ce să vă... Nu știu, vedeți, aveți grijă. Cred că este un scop, un pas următor. Eu nu am venit aici, nu mă interesează Kövesi, nu mă interesează domnul Băsescu, nu mă interesează... mă interesează să văd ce fac ei pentru țara mea, pentru familia mea, nu familia, special familia mea, pentru familie în general, pentru copii, pentru viitor. Ce le ofer eu copiilor mei când vor termina facultatea peste un an de zile? Trebuie să bat pe la anumite uși, să mă chinuiesc, să mă stresez toată, să mă milogesc pentru un post, pentru, eu știu, pentru mai ce, nu știu. Sper să se schimbe ceva. Aveți de luptat. Voi, cei care ne informați pe noi zi de zi, aveți de luptat mult. Și mă uit la dumneavoastră, doamna Oana, care sunteți feblețea soțului meu.
e acolo și mă aude. Deci, aveți de luptat, mai ales că acum sunteți și mamă și trebuie să vă gândiți cam ce viitor vă așteaptă. Deci, nu vrem să fim vedete. Nu cerem nimic. Chiar nimic nu cerem. Deci mama are pensie, noi suntem salariați, mulțumesc bunului Dumnezeu, sper să fie liniște și stabilitate. Copiii sunt studenți. Ce să vrem de la Dumnezeu decât sănătate, dar de la voi mai mult? Mulțumesc mult de tot. Nu mă pricep la vorbe. Nu mă pricep. De acasă, din fotoliu, da. De acolo, da. Da, Victoria. Ce vreau să luați microfonul. Ce visa să facă Laurențiu? În ce fel de lume și țară credea el că va trăi? Visa ca să trăiască în țara românească, acasă de părinți, acasă de frate, de bunici și de tot neamul și vrea ca să ajungă un parașutist sau un aviator de linie. Și asta i-a fost dorința, dar nu s-a putut îndeplini. Și fiul meu... să termine armata, da, să poată... Da, și fiul meu a avut probabil o presimțire și mi-a spus mie, zice, mamă, zice, te rog să mă crezi, zice, acum am terminat liceul, nu o să mai fiu sub aripa voastră, zice, o să-mi caut eu ca să mă descurc, să muncesc după ce voi veni din armată, dar să vă gândiți un singur lucru. Un părinte nu poate face nimic poate face foarte multe pentru copilul lui, dar două lucruri importante nu le poate da. Să-i dea noroc și să-i lungească viața, să-l salveze de la moarte. La care aceste cuvinte m-au pus pe gânduri foarte tare și n-am cuvinte ca să... De câte ori mi-amintesc de cuvintele lui că a fost un copil foarte bun, foarte înțelegător, foarte mămos și mai vroiam ca să spun pentru că unitatea de la Caracal, revin înapoi, nu prea sunt legate cuvintele, dar le spun și eu așa cum mă pricep că am mai sărit de la unitatea de la Caracal. Când și-a terminat anul de armată, toți colegii au scris aici pe dorințele lor și și-au lăsat de acolo un semn de armă, un semn de nu știu de ce s-au gândit ei ca să dea. Și acum 4 ani sau 5 ani, orașul Caracal ne-a dat un telefon și ne-a invitat ca să primim această diplomă sau cum se zice, această plachetă. Da, plachetă, pentru cetățean de onoare post-mortem al orașului Caracal. Pentru mine a însemnat foarte mult și înseamnă foarte mult și unitatea de la Caracal s-a desfințat. Unitatea de la Caracal i-a făcut și o placă comemorativă fiului meu. Și pe fiecare an ne-a nu mai vrea să fie sub aripa noastră, vrea să aibă aripile lui. Da. Din păcate, n-a reușit să zboare. Da. Cred că puterea îi dădea fratele. Fratele cel mare, care făcuse școala de... Uitați cum s-au ridicat în picioare. Da. Mulțumim din suflet. Da, puterea îi dădea... care compun publicul nostru de aici din studio în fața vorbelor și a dramei prin care dumneavoastră ați trecut și în semn de respect pentru Laurențiu. Da, vă mulțumesc tuturor.
ambiția și puterea îi dădea fiul meu cel mare, Liviu, pentru că și el avea gânduri foarte mari. El era deja la aviație, era salariat la Fetești, la o unitate militară de aviație. Cu astfel de dramă, parcă lucrurile despre care vorbim noi par neimportante. Când e de viață și de moarte, sigur că te gândești, oare mai contează altceva? Nu m-am putut gândi decât la un singur lucru când le ascultam pe cele două doamne, cărora le mulțumesc din nou pentru gestul pe care l-au făcut. Că două jumătăți formează un întreg. Așa cum steagul pe care noi l-am primit nu este întreg fără acel miez pe care există sângele lui Laurențiu și pe care există semnăturile colegilor lui, așa nici noi nu suntem întregi fără ei, telespectatorii noștri, cei care sunt în fiecare clipă alături de noi. Vă mulțumim încă o dată din suflet pentru faptul că sunteți alături de noi și dumneavoastră, doamnelor, și cei de acasă și cei care au ieșit alături de noi într-o susținerea noastră pentru că au simțit același lucru. Că un întreg este format din două jumătăți și ei simt că fără noi nu sunt întregi. Sunt foarte emoționat de toate lucrurile Mulțumim spuse. și noi și să nu uitați un lucru. Aveți o misiune foarte grea. La voi este drapelul, la noi este mijlocul. Aveți grijă de el. Doamna, a spus deja ceva ce pe mine m-a amuțit și trebuie să recunosc că îmi va fi foarte greu de acum înainte. Pentru că ne-ați pus pe umeri o povară, e adevărat, foarte frumoasă, dar foarte grea. Ați spus așa: nu vrem de la Dumnezeu decât sănătate, dar de la dumneavoastră vrem mai mult. Da. Ieri spunea Ionuț Cristache, colegul nostru, când Mihai făcea turul celor care au participat și care erau aici în studio și culegea impresia cea mai puternică după ziua de duminică. Spunea că a fost într-adevăr emoționat de toată susținerea, toată căldura cu care ne-au întâmpinat oamenii, dar și-a dat seama și ce responsabilitate uriașă avem, pentru că acolo, și nu numai acolo, peste tot, în fața televizorului sau oriunde s-ar afla, cei care ne privesc au încredere că ceea ce facem va continua, au încredere că nu îi vom dezamăgi, că vom veni cu lucruri care să le fie de folos, pentru că până la urmă asta este ceea ce încercăm să facem aici în fiecare zi, și anume să fim utili, să nu dăm doar informație, ci să facem lucrurile să se miște, să reparăm acolo unde e stricat, dacă se poate, să îi convingem pe cei ce au de luat decizii că trebuie să le ia corect și conform conștiinței lor și să împiedicăm pe cât se poate abuzurile, cele despre care vorbeam mai devreme. Dar vezi, Adrian, ai făcut trimitere fără să vrei la principalul slogan cu care USL a câștigat alegerile, cu scorul acela fabulos. Ai spus: reparăm ce a stricat. Păi nu noi, dumnealor s-au angajat, reparăm ce au stricat, dăm înapoi ce au furat, pedepsim vinovații. S-au stricat ei, adică păi tocmai, tocmai. Și a spus în seara asta Klaus Werner Iohannis? S-a dus la o emisiune și înțeleg că acolo a spus că de fapt trebuiau să intervină jandarmii. Ieri la plimbarea de la Cotroceni trebuiau să intervină jandarmii. Păi îmi pare rău dacă... Știe modelul de la domnul președinte Traian Băsescu. Dacă schimbăm pe unul care a intrat în piața universității cu bocancii și cu bâtele opresiunii și ale abuzului și l-a nenorocit pe Ionuț Șandru, pe puiul Șandru, păi atunci înseamnă că, de fapt, ce facem? Înlocuim pe unul cu altul care e mai chitit ca să pună bâta pe oameni? E un sistem care se pare se susține și se alimentează de la unul la altul, își pierde seva, încearcă să-și o recâștige, probabil de aceea a încercat să-i momească pe liberal, să vină lângă el Băsescu, Traian, ca să aibă prospătură. Uite, îi trebuiau niște gorniși noi, îi trebuiau niște aplaudași noi, dar sistemul, repet, se tot sprijină unul pe altul și vreau să o întreb pe Adina Anghelescu dacă inclusiv ceea ce vedem noi în relația asta uneori suspect de sudată, da? Sigur, sunt foarte mulți și mai mulți dintre judecători, probabil că nu sunt deloc speriați de amenințările doamnei Kövesi. Evident, sunt și foarte mulți profesioniști și oameni cu coloană vertebrală. Dar uite că sunt unii care cedează, sunt unii la care se lipește amenințarea asta sau interesul sau mai știu eu ce. Și în cuplajul ăsta, nu știu,
De pildă, doamna aceasta Bogdan, pe care o văd acum propulsată spre un post european, ca recompensă sau era deja pregătit locul și atunci era doar dovada că va servi cum trebuie felul în care a judecat dosarul ăsta, telepatia. Și doamna Kövesi, cea care dădea ordine, e vreo legătură? Este ceva ce le pune în vreun fel alături, deși au poziții presupus antagonice în sistemul de justiție? Eu nu știu ce legături foarte strânse au, dar știu că doamna procuror general, fost procuror general al României, pe vremea când conducea parchetul general, atunci când se judeca dosarul Vântu, dosar înaintat instanței de parchetul general, ea însă și-a sezizat Inspecția Judiciară a CSM, din câte mi-amintesc bine, pentru ca Inspecția Judiciară să facă verificări, să o verifice pe doamna judecător Elena Burlan, întrucât doamna judecător Elena Burlan de la Tribunalul București și-a permis să admită o cerere de recuzare a doamnei judecător Camelia Bogdan. Deci, dacă doamna judecător Elena Burlan a admis recuzarea doamnei judecător Camelia Bogdan, s-a supărat doamna Kövesi și atunci a făcut o sezizare la Inspecția Judiciară. Și apoi mai vreau să spun ceva legat de doamna judecător. Nu fac decât să observ, pentru că în primul rând jurnaliștii asta fac. Observă și leagă lucruri, descoperă iarăși lucruri și le leagă și pe ele, ca să putem ajunge la un adevăr, acela pe care de cele mai multe ori nu-l văd instanțele. Doamna judecător Bogdan provine de la Constanța. Deci iată cum drumurile toate par a ajunge la Constanța și a venit de la Constanța la București. Și dânsa în 4 ani a avut o ascensiune, zic eu, fulminantă. Nu mulți judecători au ajuns în 4 ani de la judecătorie la Curtea de Apel. Bun, poate că parcursul doamnei judecător o fi fost justificat deci și de performanță, dar informația pe care ne-ai dat-o e într-adevăr extrem de interesantă. Deci doamna Kövesi a făcut intervenție directă la CSM în favoarea doamnei S-a Bogdan. și scris de lucrul acesta la un moment dat. Și eu recunosc că nu știam această informație, dar mi se pare foarte relevant în acest context. Un lucru foarte, foarte important. Știți ce este o garanție pentru articolul 10 privind libertatea de opinie și exprimare? Buna credință. Mi-aș dori, așa cum spunea și doamna, eu mi-aș dori să trăiesc într-o țară în care toți judecătorii și toți procurorii profesează cu bună credință, pentru că și acolo trebuie să existe așa ceva. Mircea, în seara aceasta face din nou emisiunea din fața fostului nostru sediu, actual sediu confiscat, actual sediu urmărit de procuror ca să intre în posesia statului român. Bună seara, Mircea! Bună seara! Tocmai primeam un mesaj de la Ciutacu. Zice, liberalii care cereau decapitarea jandarmeriei că bate oameni în 2012 cer azi același lucru, dar pentru că nu bate. Ceea ce e corect. Da, și noi am comentat afirmația domnului Iohannis, care înțeleg că cerea o intervenție a șefilor jandarmeriei pentru că jandarmii n-au intervenit. Cât i-a luat să facă afirmația? Adică ați avut timp astăzi să urmăriți o afirmație? Se pare că pe tot Iohannis? parcursul emisiunii a făcut afirmația. A făcut această... Are o emisiune, o afirmație, nu? Iohannis vroia să vină lumea, să vină jandarmii să ia la bastoane pe cei care au mers la plimbare. Bun, dar crede cineva, Mihai, că această fotografie nu face decât să pună în clar ceea ce cu toții știam, suntem ziariști cu foarte multă experiență, putea fi o astfel de sucire a PNL-ului cu riscul scorului deja înregistrat la europarlamentare, un scor rușinos de 15%. Gândiți-vă doar atât, că în momentul în care
PSD în 2004 era foarte hulit, exista o antipatie uriașă față de Adrian Năstase, ei au pierdut alegerile tot cu 30 și ceva la sută, ei nu s-au mișcat din scorul ăsta, ori domnul Antonescu, cu înțelegerea pe care, ca ziarist vechi, am convingerea că a făcut-o din timp cu Traian Băsescu, iar poza asta cu Iohannis de acum nu face decât să probeze continuitatea în înțelegerea asta, de ce au făcut-o, care sunt culisele, ei știu, cu ce l-a prins, dacă l-a prins Traian Băsescu pe Crin Antonescu, de ce ceilalți liberali din conducerea partidului tac. Este problema dumnealor, dar prețul este gata plătit. Un partid care avea șanse mari la alegeri, era într-o formațiune cu 70, într-o alianță cu 70%. Asta e problema, e problema lor, e problema lor de partid, pe mine mă interesează nu fix e de partid, zero. Adrian, nu e de partid, nu e mă de interesează mecanism, deloc problema e de lor. mecanism. Traian Băsescu a reușit, prin acela sistem, da, să ajungă la această chestiune. A smuls, da? Și acum ești într-o situație fără ieșire. Ai o alianță, da, care nu oferă românilor nimic, ai de partea cealaltă un premier care conduce o structură cu un ministru justiției mut, cu Kövesi numită, cu justiția la fel de bolnavă ca acum 2 ani sau poate și mai bolnavă, și ieșirea care este în această toamnă? Ieșirea o vor decide până la urmă cei care merg la vot, din oferta, ca de fiecare dată, săracă și cu răul mai mic în fața răului mai mare. Ok, până la vot mai e. Ce vreau... Votul, credem, cel puțin pentru mine, e ultima mea problemă. Mă doare fix în cot în momentul ăsta de vot. S-a tot votat în România, s-a promis, s-a votat masiv, s-a așa și... Deci, credeți-mă, votul e ultima mea problemă acum. Dar observ că există o întreagă propagandă dezlănțuită într-un mod dement, în cele mai bizare și cred că e vorba și de boală mentală, că totuși, adică am înțeles că propaganda trebuie să mănânce rahat ca să mai înghită și ceva pe lângă, să mai mănânce și ceva pe lângă, dar e de-a dreptul boală mentală. Când am vorbit despre duduia aia de la B1 care a fost lovită cu piciorul la 4:30 după amiaza, cum am aflat, cum am scris pe Facebook, după aia când am intrat pe post am spus lucruri normale, corecte. Adică, dom'le, e o chestie oribilă, dacă eram acolo nu s-ar fi întâmplat, dar plimbarea noastră începea la 5, nu la 4:30. E oribilă și condamnabilă. Deci poate să mai bat unii acum, de exemplu, pe acolo în zonă. Doamne, nu prea văd ce am eu de-a face cu asta. Că nu sunt acolo, nu la ora la care sunt acolo, deci ce legătură am eu cu asta? Cu siguranță, dacă am fi fost acolo, nu s-ar fi întâmplat nimic. Deci sigur că incidentul respectiv este unul îngrozitor, dar n-are absolut nicio legătură cu noi și cu plimbarea noastră, dar nicio legătură. Faptul că în mod obsesiv, ticălos, mincinos, abject, propaganda încearcă, mă rog, cu forța să facă din acel incident, vezi, Doamne, o mare tragedie, care sigur că e din cauza noastră și așa mai departe, pe mine mă umple de scârbă și vreau să-i asigur pe ăștia de la propagandă că aia de la Cotroceni chiar a fost o plimbare. Vor vedea, le promit, și eu mă țin de cuvânt. Eu le promit că vor vedea un protest. Deci aia a fost o plimbare. Diferența dintre plimbare și protest este enormă. Plimbarea a fost fix o plimbare. Protestul este unul cu strigături, e unul cu atitudine, e unul de o să cutremure România. Plimbarea a fost pur și simplu exact ceea ce spune și denumirea. Nimic mai mult de atât. Vor vedea în priză directă care este diferența dintre protest și plimbare. Și dacă toți sunt așa de oripilați ei și, vai, aceste ființe gingașe, imaculate, care încearcă în mod ticălos să atașeze un eveniment petrecut la cu totul altă oră de noi care ne plimbam la cu totul altă oră, hai să ne amintim că Traian Băsescu a lovit peste bot un copil. Deci n-a lovit cu șutul în fund un matur, a lovit cu pumnul în gură un copil. Când Traian Băsescu a lovit cu pumnul în gură un copil, nenorociți ăștia care astăzi, vai de mine, îi smulg părul, așa ceva, ce sunt oripilați, sunt așa. Nu știau cum să ne spună că de fapt stați că nu e așa, că nu e adevărat. Dacă am fi ticăloși ca ei, ceea ce uneori regret că nu suntem,
Dar dacă am fi ticăloși ca ei, văzând episodul cu Duduia de la B1, am putea să zicem cinici, poate a zis jurnalista ceva, poate a înjurat, nu? Da. Încă o dată, repet, clar și răspicat, mie nu mi-e frică de pârnaie. Am făcut un calcul așa, susține financiar, că despre asta e vorba, aproape un sfert din uriașul aparat de propagandă băsistă. Mai mult decât atât, susține financiar la vedere, adică nu sunt, că am auzit eu, că am o informație, că e pe surse. Nu! Pe față, cu acte. Susține financiar oameni din jurul lui Traian Băsescu, cum ar fi, de exemplu, consilieri prezidențiali în funcție. Le oferă sume uriașe. Repet, la vedere. Eu aici nu vorbesc din ce mi s-a părut, din ce am auzit și am eu o sursă, dar nu pot... Nu! Sursa este publică. Sunt acte care nu pot fi negate. Așadar, în zilele viitoare, nu știu să spun exact o zi, dar curând, oamenii din România vor vedea imagini chiar mai îngrozitoare decât alea cu Mircea Băsescu, da, care spune că a luat morman. Și pentru că a luat mormanul ca să intervină în justiție și mersul era făcut și frate mi știe, mă, cum să nu știe și toate lucrurile alea. Deci, imagini mai îngrozitoare decât alea. Cine se află în acele imagini? Unul dintre cei mai bogați oameni din România, un mogul, ca să folosesc titulatura, terminologia la modă, un mogul, media mai mult, un oligarh, în cel mai concret și propriu înțeles al termenului, care susține, să zicem, un sfert din enormul aparat de propagandă băsistă. Da. L-am mai văzut pe unul dintre moguli cum finanța. Dintre mogulii prieteni lui Băsescu, cum finanța. Sifona și finanța. Sifona și finanța. Sigur, nu era cu imagini acolo, era cu acte pe la parchet. Și când cineva a încercat și a început să dea informații despre cum sifona și finanța, a intrat în pârnaie ăla care a dat informațiile. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea noastră de astăzi. Vă mulțumim foarte mult pentru faptul că sunteți alături de noi într-un număr colosal. Și vă asigurăm pe dumneavoastră, cei care ați venit în seara asta împreună cu noi într-un moment așa de emoționant, ca faptul că ne-ați înmânat drapelul, că a spus aceste cuvinte frumoase. Pe dumneavoastră vă asigurăm și pe cei de acasă că atâta cât ține de noi, omenește vorbind, atât cât ține de noi, nu o să vă dezamăgim niciodată. Nu ne vom opri, nu vom face niciun centimetru înapoi și să nu mizeze nimeni pe faptul că loviturile acestea nu ne vor face mai puternici. Vă mulțumesc tuturor, ne revedem mâine seară la 21:30. Acum rămâneți cu Mircea. Noapte bună!